Salutare și bine m-am găsit la un nou episod. Aici e Alex. Astăzi ne jucăm Free Fire. Hai să vedem ce putem face în episodul de azi. Hai să vedem. Hai mă pornești. Inoracii, gălăgie de pe fundal. Ne-am... Să vedem. Așa mergem. Gata. Hai să vedem dacă putem intra. Mai avem. Ai mă, tot. Să-mi dați ceva. Este pe terenul, stau în terenul lui Mărca, m-am pus că-am deranjat cu el. Am să... Mai să dăm pe like, să vedem. Dați acolo un like ca să strângem 50 de like-uri. Să vedem. Haide, capul. Să strângem 10.000 de like-uri. Asta e meu. Hai să vedem dacă putem câștiga runda. Pentru cei care știu Free Fire, dați acolo un like. Pentru cei nu, da, să-ți un comentariu. Sunt 50 de persoane pe față. Deci, și mai ales alții sunt mai nubi, adică eu sunt pro, adică m-am mai jucat jocul în trecut, dar nu alții. Să vedem, începe runda și dați acolo un like. 3, 2, 1, o să număr până la 5. Și la 5 apăsați cu toți butonați de like, bine? 1, 2, 3, 4, 5. Like! Sper că asta apăsați. Battle Royale. Battle style. Acolo de like să dau un pic mai încet. Am dus capul meu, știu să arunc o cuța, căruța. Am aruncat și până dimineața. Eu arunc mai de obicei în zonele unde sunt mai mulți oameni, pentru că pot să-i găsesc mai ușor și să-i omor. Că, na, nu cred că nu pot la astea, dar, na, nu vă supărați pe mine că am zis asta, dar este mai bine Free Fire decât oricine. Ales am luat o armă din prima. Da. Eu sunt echipat cu ce am eu, era un pic lag. Era lag pe server, nu știu de ce. Ce plate? Îmi trebuie chest plate-ul. Să vedem cineva. Deschide ușa, creștine. Deschide ușa, creștine. Va veni și la tine, la mulți ani cu bine. Și... Oh my god. Double kill. Am omorât 2 din prima lovitură. Nu așteptam. Nu așteptam să omor 2 din prima lovitură. Hai să vedem pe unde mai sunt oameni să-i omorâm. Că...
Că la mea ce? Și da, să vedem. Întrerupem un pic programul de astăzi. Astăzi trebuie să vă jucați, trebuie să încărcați Eneba, pentru că e cea mai bună platformă de jocuri în lume. Puteți să garantați de o platformă de jocuri veche sau o platformă de jocuri mai nouă. Linkul aveți în descriere. Hai să trecem apoi la videoclip. Bă, trage, nu, întoarce. Bă, e fata. Triple kill. Mamă, am omorât-o că o luat dracii. Și nu întrerupem programul. Vreau să vă zic de ăsta, de Happy Mod. Happy Mod este o platformă de joc încărcată doar pe Google, poți să o încarci. Și poți să o încarci doar pe Google, că poți să garanția de ea, poți să încarci platforma de jocuri video și mai ales VR. Intră acolo și vezi oferta. Puteți să-l încărcați pe Google. Doar pe Google merge încărcat și n-am. Din ce ați văzut voi de acolo, chiar e adevărat. E adevărat. Intrați pe Eneba și pe Happy Mod. Da! Intrați pe Eneba și pe Happy Mod. Asta ne-am putut încărca Minecraft. Am avut... Nu poți avea card. Nu ai banii pe card. Nu e nicio problemă. Ei Happy Mod și ți-l încarci. Nu e nicio problemă. Oh, God. Ăla nu mai găsesc niciun. Oi! Cine scrie? What? Am zis cine scrie? What? Vreau să zic cine împușcă, nu cine scrie. Oh my God. Dar unde mă? Că se termină și videoclipul. Și cam durează mai mult. Ai, ce capul meu. Ui! Ce puteți trage? Ui! Dar nu văd. Dominating. I-am dat în cap! I-am dat în cap! Fucking cap i-am dat! I-am dat fucking cap! Oh my God! Oh my God, i-am dat fucking cap! Scrieți în chat, scrieți hashtag nu-ți în cap. Scrieți acolo. Bă, deci am dat un dita mai de rău. Unde scapă? Unde scapă? Vine! Dă-i cu ăsta. Trebuie să-i dau cap. Bine, mă, i-am dat în ureche. L-am omorât. Da. Că de să vedem, ne mai doarme. Ia ăsta. Adică gluance. Pardon. Am gluance la arma asta? Nu am. Nu mai am. Rămânem fără. Bă, dar unde-i, mă? În față. În față-ți. Sunt inamici. Nu știu ce inamici sunt. Or fi plopel. Nu știu. Rampage. Dar eu văd că mă descurc. Arma mea dragă. Asta dă one shot fiecăruia. Bine că nu ne-o dat mie one shot. Dacă îmi dădea mie one shot, se ducea toată șmecheria.
celălalt. Uite, asta se întâmplă totdeauna. Când te duci să-l omori pe ăla care l-ai văzut. Uite-l, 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 cred că ăla-i. Killing spree. Hai că trebuie să ne punem bandaj. Aici vom încheia episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut să mai vreți episoade, nu uitați să dați acolo un like și un subscribe ca să rămâneți la curent cu toate episoadele care le fac. Eu am fost Matei și ne vedem data viitoare. Pa!